Bine v-am găsit la încă o zi pe verde și mi se pare super tare că în ultimele zile, în fiecare zi, piața parcă pompează din ce în ce mai mult. Câștigătorii de astăzi, după cum putem vedea, sunt MNT, are o creștere de 23% în ultima zi și nu uitați de launchpool-ul de pe Bybit. Dacă nu aveți cont, în descriere găsiți un link să vă faceți cont și o să primiți și o poziție de $500 long sau short dacă depuneți 100 de USDT. APR-ul, eu l-am calculat în USDT, este undeva între 2 și 3% din suma investită. Deci să spunem că dacă cineva investește $100, blochează la staking, că nu trebuie să investești după, îți primești suma înapoi. Calculul meu este undeva între 2 și 3% din suma investită. Asta doar în 5-6 zile. Mi se pare o oportunitate super bună, mai ales că nu există niciun risc. Mai avem Note aici cu plus 20% și văd și Eagle că pompează cu 10% în ultima zi, a atins chiar $31 Eagle ieri. Per total lucrurile arată foarte bine și astăzi o să vă prezint două investiții pe care vreau să le fac în perioada următoare. O să vă prezint și multe alte lucruri bullish, așa că rămâneți cu mine până la final. Dar înainte să începem, mai trebuie și să menționez că nu sunt consultant financiar și nu ofer sfaturi financiare pe acest canal. Vă rog să vă faceți și propriul research înainte să vă plasați capitalul undeva și nu uita să apeși pe butonul de like pentru că mă ajută super mult și vă mulțumesc în avans pentru acest lucru. Deci avem Bitcoin la $76.500 și până și Ethereum începe să tureze motoarele. Este peste $3.000. Super bullish că începe să miște și Ethereum. Ne uităm și peste această postare să vedem cum arată randamentul în Q4 pentru Bitcoin, asta în anii de halving, pentru că mereu a fost un randament impresionant. În 2012 am avut un randament de 97%, în 2016 am avut un randament de 58% și în 2020 a fost cel mai bun an, cu un randament de 168%. Deci până în momentul acesta, randamentul Bitcoin în Q4, cu toate că mai avem până la finalul anului, este de 20% și mediana, după cum putem vedea, este la 38%. Dacă se respectă acest trend observat în trecut, Bitcoin ar putea să ofere o performanță foarte bună până la finalul anului. O să vedem la finalul anului cum o să se prezinte acest randament, dar cel puțin momentan arată super bine. Ne ducem foarte rapid pe graficul Bitcoin să vă arăt un lucru super bullish și tocmai de asta, din acest motiv. Eu nu concep în momentul acesta ca cineva să fie bearish pe Bitcoin. Deci avem ultimele 3 zile în care Bitcoin atinge $76.397. A înregistrat un all-time high. Următoarea zi, Bitcoin atinge $76.800 și înregistrează un alt all-time high. Acum, ziua de ieri, 8 noiembrie. Bitcoin atinge $77.199 și înregistrează încă un all-time high. Trece ziua și vine all-time high-ul pe Bitcoin. În momentul acesta vedem o lumânare doji și asta semnifică indecizie în piață. Prețul poate să o ia fie în sus, fie în jos. Nu există o predictibilitate pe care ai putea să o faci când vezi o lumânare de genul acesta. Să confirmăm acest lucru, putem să ne uităm și pe liquidation heatmap să vedem unde sunt zonele de lichiditate și unde ar putea să facă Bitcoin ranging. Adică în ce zone de preț s-ar putea mișca. Vedem aici, cea mai multă lichiditate din partea de jos se află până la $74.900 și în partea de sus până la $78.483. Deci acestea sunt zonele în care eu estimez că Bitcoin ar putea să se miște în următoarele zile. Ar putea să se ducă în partea de sus până la 78.500, să zicem vine prea lichiditatea de aici și după se duce în partea de jos, până la 74.900. Nu este 100% garantat că o să se întâmple acest lucru, dar eu aici văd că sunt zonele de lichiditate și prețul se poate duce după ele. De fapt, de cele mai multe ori prețul se duce după aceste zone de lichiditate pentru că market makerii vor să facă bani. Așa, acesta a fost primul argument și al doilea argument ar putea să fie acesta. Te uiți la structura pieței. Am avut aici în 15 martie aproximativ ultimul higher high atins pe Bitcoin și după am avut parte de un trend descendent. Din 6 august, de unde am făcut ultimul lower low, piața a început să ia o întorsătură și avem parte de un trend ascendent. În momentul acesta, astăzi este sâmbătă, duminică, Bitcoin închide săptămâna și uitați-vă unde se află el.
Deci s-ar putea să facă prima dată după luni de zile un alt higher high. Deci din martie până acum n-am mai avut parte de un higher high adevărat, privind ultima zonă de la 73.800 de dolari. Dacă Bitcoin închide săptămâna peste 73.800 de dolari, avem confirmarea că Bitcoin a făcut un higher high peste fostul all-time high atins, ceea ce este din nou super bullish. Altcoinurile vedem cum reacționează. Ieri a crescut CRO și ADA Cardano. Astăzi te uiți și vezi alte criptomonede că pompează. MNT, Notcoin, HNT, EGLD, Jupiter și așa mai departe. În fiecare zi vedem că lucrurile arată din ce în ce mai bine. Să sperăm totuși că nu o să apară niște vești extrem de rele care o să ducă piața în jos, dar per total, până acum nu ai cum să fii bearish. Dacă se schimbă ceva, cu siguranță o să fac un video, o să fac un update și o să vă anunț, dar per total lucrurile arată super bine. În videoclipul de vă spuneam de dominanța Bitcoin, mă interesa să văd ce o să se întâmple în jurul acestei zone de suport. Super bine s-a întâmplat că a pierdut această zonă. Și următoarele targeturi ar putea să fie aici la 58,9, hai să zicem 59, nu are mult până acolo, și după 58.37. Zone de unde altcoinurile o să arate și mai bine dacă o să fie atinse. Este destul de bine că se face shift-ul acesta între dominanță, că mai scade și ea, de la 61% sau cât a fost, 60,56, să vedem că începe să piardă teren, este foarte bine pentru altcoin-uri, pentru că cu siguranță majoritatea dintre noi ne dorim ca altcoin-urile să crească. Totuși, lucrul care mă îngrijorează, de fapt nu neapărat că mă îngrijorează, dar în momentul acesta suntem în weekend și ETF-urile Bitcoin Spot nu pot să cumpere Bitcoin și cred eu că și din cauza acestui lucru dominanța este în scădere. Adică sunt foarte curios ce o să se întâmple luni, în momentul în care o să se deschidă din nou și o să se poată face cumpărări prin Bitcoin Spot ETF. Pentru că dacă mergem aici, uitați-vă ce zi am avut. Am avut o zi excelentă. Chiar aici, în 7 noiembrie, s-a cumpărat Bitcoin de 1,36 de miliarde de dolari. Deci o sumă imensă. Nu știu dacă vă dați seama, dar este super mare această sumă. Și influențează extraordinar de mult prețul Bitcoin. Ok, haideți să mergem acum mai departe și să vă spun ce proiecte intenționez să acumulez. Primul proiect pe care o să-l acumulez este AI Nexus. Acesta o să fie lansat prin X Launchpad, Launchpad-ul celor de la Multiverse X. O să înceapă în două zile snapshot-urile, adică dacă cineva are Eagle Stake, o să poată să cumpere în momentul în care o să se lanseze câteva tichete în funcție de câți Eagles are puși la stake. Ce îmi place la acest proiect este că tokenii nu o să aibă vesting. Spune-mi, te rog, într-un comentariu dacă crezi că merită să fac un video despre acest proiect cu o prezentare și o analiză a proiectului. Dacă vrei să fac acest lucru, spuneți-mi într-un comentariu și dacă văd că se strâng suficiente comentarii, o să fac un video despre acest proiect. Deci acesta o să fie primul proiect pe care o să-l acumulez, o să folosesc tokenii Eagle pe care i-am deja. N-o să investesc bani noi pentru a cumpăra, ci strategia pe care o să o aplic cu tokenii, pe care dacă o să-i câștig, pentru că nu este 100% că o să-i câștigi, asta o să văd pe parcurs. Nu sunt încă sigur ce o să fac cu ei. Și următorul proiect pe care intenționez să-l acumulez este Polynomial Protocol. Aici nu o să investesc bani propriu-zis, adică nu o să plătesc bani ca să cumpăr tokenul, o să farmez acest proiect. Atunci când vezi aici că funding-ul este doar de 1,1 milioane de dolari, îi spune că nu este un proiect foarte bun. Însă ce mi-a plăcut mie la acest proiect, nu neapărat VC-urile care sunt în spatele acestui proiect, cât dacă mergem la pagina de overview și ne ducem pe Twitter, vedem aici că proiectul a primit un grant de la Optimism, pentru că proiectul este construit pe blockchain-ul Optimism de 450.000 de tokeni OP. Asta înseamnă undeva la 700 sau 800 de mii de dolari. Nu este din nou o sumă extraordinar de mare, însă ce mi-a plăcut la proiect, l-am găsit pe Layer 3 atunci când făceam diferite quest-uri pentru Optimism, pentru că dacă faci acele quest-uri, ai mari șanse să te califici la un airdrop atunci când cei de la Optimism o să distribuie niște tokeni OP. În primul rând, eu intenționez să mă calific la acest airdrop care o să vină în viitor, nu se știe exact când, și am găsit acest proiect. Chiar pe Layer 3 v-am mai spus și trebuie să te duci la ei pe site,
Aici există opțiunea de trade, au un exchange unde poți să faci tranzacții cu futures, însă nu mă interesează să fac acest lucru. Eu m-am dus aici la stake și aici există opțiunea să farmez cu suma minimă de 100 de dolari. Exact asta am și făcut. Am adăugat 100 de USDC aici, pe lângă că primesc puncte plus reward în tokenul Optimism, s-ar putea să primesc și un airdrop, pentru că vedeți aici este un leaderboard. Eu sunt pe locul 4282 și după cum se poate vedea sunt doar 9214 stakeri. Adică concurența nu este foarte mare. Dacă eu să-și lanseze tokenul, s-ar putea să primesc un airdrop și din moment ce nu sunt foarte mulți oameni care participă, s-ar putea să fie un airdrop bun. Eu unul pe acest lucru misez. S-ar putea să primești și un airdrop de la Optimism, s-ar putea să primești și de aici și consider că nu este o sumă extraordinar de mare să blocheze 100 de dolari. Dacă este cineva interesat, am undeva la 3 coduri de invitație, acestea sunt, puteți să puneți videoclipul pe pauză și puteți să le luați. Dar cel mai probabil o să le pun și în grupul de Telegram. Dacă nu ești în grupul de Telegram, îți recomand să te alături acolo. Cam atât și pentru videoclipul acesta. Eu am fost Gabriel, vă mulțumesc dacă ați rămas cu mine până la final, vă doresc o sâmbătă faină și cel mai probabil ne auzim pe mâine sau săptămâna viitoare. Acesta a fost videoclipul de astăzi. Dacă ți-a plăcut, nu ezita să ne dai un like și să te abonezi. Îți recomandăm să arunci o privire și peste videoclipul următor. S-ar putea să-ți placă.